de Minecraft Pocket Edition cu prietenul meu Daniel. Are și un canal de YouTube, l-am promovat. Merg, bă, stai. Unde? Ah, uite. Are nume mai ciudată. Stai pe loc, nu sări. Da. Zi, topor. Stai să încep să filmez. Și eu să filmeze. Încep în primul. Și eu să filmeze. Bă, stai copaci. Salutare, lumea, sunt Daniel și bine v-am regăsit la o nouă serie de multiplayer cu No Lifer. Bă, să stai copaci. Taie! Bun. 5 oprește. Dumnezeu. Amin. Doamne ajută. Nu trebuie să se tăie copaci. Tăie copacele și face un foi pentru bac, știi? Ce foi? Păi știi că foile de la foile, hârtia se face din copaci. Ba da. Din trestie. Și din copaci. Da, realitate. Faci și din nu. Luăm copacul ăsta și se face din el. Foi pe copac. Oamenii vreau să facă o casă cu asta care gândesc. Lăsați-l. Eu? Amândoi. Ei. Păi au început de minte, că tu ți-e stres să-ți instalezi. Păi da, trebuie să fac fain, frumos. Trebuie să-i fac o promovare, să-i fac mai mulți abonați pentru că Băi, de când ei s-au dezabonat. 2 oameni. Și mulțumesc pentru suma de 50 de abonați. 51. Nu cred. Nu, 50 plus. Fac un crafting table. Păi am un crafting table făcut. Păi trebuie 2. Cine știe? Mereu trebuie 2. Băi, eu de acolo că nu fac asta cu tine. Stai. Băi, stai pe ceva. Nu facem un copac. Sau putem că e mai ușor. O fac o lopată. Fără stii. Mie nu faci. Îți fac și ție. Când fac rost de piatră. Sau Fantomă. se auzi la cameră. Ce să fi auzit? O da, sun el. Nu știu ce, da, mă gândesc ce să dau. Am niște gânduri. Am dat peste pietriș. Da. Bă, minatul ne ajută. Facem. Dipa, eu n-aș ști. Cine te-a învățat pe tine asta? Mama. Ce? Bă, unde ești? În pământ. Uită-te la mine. Nu te văd. Bă, tu să pași în jos. Aha. Că dai de lavă. E, dau chiar. Bă, explorăm prima oară să găsim un templu. Aha. Am făcut Și găsim armura și găsim în el. Bă, am făcut un pickaxe de fer. Fer, n-ai De cobblestone. De fer. Păi și mie tobor de fer. Adică de... Iată. Ne trebuie de... toți. Da, dar n-avem de
zice? Furnal? Da. Păi sapă o rost de piatră. Ne trebuie o bucăță. Fac, cum să nu fac? Ce e fain că ăsta e lângă mine. Și îl pot bate dacă face. Îmi place că are glume. Ha, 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 Ce gândă bun. ha, ha. Ești mort cu toporul. Foarte prieten. What the fuck, un schelet. Dă-te omoară. Să o crezi tu. Dacă mă omoară și pierd lemnul. Am sabie de cobblestone. Dă-te omoară-l. Păi unde e scheletul ăla? Acolo lângă mine. Păi unde ești tu? Dă cine e? Dar pe unde voi? Super. Hai, mă duc la Mă dau pe pisul. Bă, de sabia! Nu, cam da. Nu, cam da. Hai, Dă-i! Iteme, gratis. Ei. Nu mai mă să-ți le dăm, cum? Nu, că mi-am sabie pe care. Două sabie. Nu, hai, Dă-mi tot. Băi, mai dă toporul să-mi dai. au, să-mi bată. Toporul! Mă vezi ca sabie! Știu ca sabie. Noi am trei vieți. Două și... Toporul! Te pârleau, ho! De care te pârleau? De lemn! Am două de lemn. Nu s-a luat de lemn. Ba da! Eu aveam mult de lemn. Bă, vine scheletul. Unde? Eu aveam toporul. Eu am două inimi. Nu pot să dau. Vată! Uite, uite! Săget! Odată, hai să te dau pe pisul. Eu nu mai merg. Dă-i! Dă-i! Eu am făcut două săgeți. Bine. Bă, hai să mergem după toporul de aici. Îl lăsai cu Las apă. că fac eu. Hai, da, să scălăm pe tine. Hai să facem să găsim o oaie să le... Uite, două oi ale mele. Trei oi. A, trebuie să am. Da, nu e una pe sus. Îți faci și tu. Să găsim repede. Uite și... cărbune. Cărbune. Îmi vinez eu. Uite ce cărbune. L-am văzut. Mă duc pe oi. Să vin și mie pentru pas. Și eu cum să mă duc. Dacă găsesc. Destul. Am găsit cărbune. Gata, eu am pac. Acum să găsesc ție două. Am level 1. Am level 1 și eu ți. Gata, am 8 cărbune. Nu mai e cărbune pe aici, cred. Mai El tot că avem nevoie. Să nu mă îndepărtez prea mult. Am găsit pepene. Am murit de foame. Eu stai eu pe pistol. Sper să găsim un templu. Și împărțim ce e nou timp cu capsule. Hai că zice că se care multe. știu. Ui! Uite. Nu eu.
sau... Voi, ce să... Am găsit o peșteră. Știu, acum mai e. Unde? Aici în paleta. Ah, ce? Am toți copaci. Dă un pat, ai făcut? Păi am un pat. Pentru mine. Pentru ce nu am găsit? Nu, nu fără ceva. Ce trebuie să fie, din care să facă un sol. Nu mai vreau. Trebuie să fie pe acolo. Fac zău. Dacă stai pe loc. Dă și carne. Ai inventarul full, zice? Ba nu, ba nu. Ce-a omorât un schelet, deci tu ești nab, noob. Stai. Hai, stai. Să scriu gay. Salut. Da, ai activat chat-urile, cred. Gata. Vreau să-i lângă mine și dacă mă uit ceva. Glume. Ce îmi plac glumele. Da, glumă. Spinele. Dai și de. Bă, stai să aștepți. Au. Dar știi că asta eu. Bă, ce nu ai venit? Oi. Ce? Oi. Bate-ți mine! Dar numai oi găsit. Știam eu că tine... 4 luni. Urcă odată pe liană. Cam 25 km. Nici numele. Vacă! Stai mă că eu plec. Hai după mine și taci. Vedeam o vacă, făceam rezultate. Stai mie. Ia stai. Dar oricum e pe pistă. Dă-mi și mie o sabie. O, hai să te dau, stai! Atât. Trebuie să fac topor. Dă-mi mai la topor. Hai să avem bun. Băi! Nu așa, spinte. Le-ai făcut? Uite ce-ai prestat aici. Păi să fie Hai că fac eu. Asta fac eu. L-am făcut deja. Îmi pun un loc de Sabie. băul. Păcat. Bă, știi ce-ai stricat cafri? Mai trebuie să fac eu ceva. Ce? Hai, Torțe. Torțe. Păi ai aici să faci. Pe torță poți să faci și din ăla. Da. Ce fac eu? Torțe. Se vede că nu. Gata, avem torțe. Hai cu mine. Avem 3 torțe. Știu, dar hai cu mine.
Cât filmă? Nu știu. Uai, îmi fac doar cineva. China, hai bă, ce trebuie? Vă scriu să puțin răcit. Nu vrei să spui poza? Că ți-are cum să... Cioco. Hai că am eu ciocolată și o mulțim. Ia cocoa bine. Cocoa bine. Și am eu. Vezi că aia se face pe un farma pe copac din zi. Uite ce loc am găsit. Am mai plantat. Tu mă vezi pe mine? Da, te văd. Scoate-mă aici. Unde? Nu te văd. Aici în fața mea. Dă-mi văd. Hai să te văd în față. Măcar îmi dai numele. Nu pot să răbesc. Aici am rămas, nu e niște. Uite. Ce loc fain. Poate nu-i casă. Acum nu face, bă. Mereu, să explorăm. Hai sus acolo, bă. Aici a fost. Da, acolo sus. Aici a fost. Unde? Aici a fost. Da. Parcur O extrem. să facem și... Dacă găsim hărți, trebuie să poți prinde. Mi-a trimis. Da, eu sincer nu vreau să zic că a filmat și fericită. Eu sincer nu mi-a spărut. Nu mai știu trage. Deci facem un copac sau? Sau mergem mai departe, că aici e necruță. Eu nu mai pot să urc, nu pot să urc. Nu e urcat, mă. Paci! Unde paci? Stai, te eu. Nu vezi? Eu. Paci. Vezi? Da. Nu pot să urc. Nu pe aia, mă. Pe care? Care, bă? A, că ești picare. Care? Stai pe aia. Nu văzuși pe unii ca eu. Nu e aici, Iana. Da, aici arăt eu. Ei, de ce spărțești? Nu văd. Pentru că pe ea. Da, nu văd. Urcă. Na, cova. Băi, așa cum urc eu. Nu știu. Ai urcat? Să văd. Da, da. Ce facem mai bă? Ce facem mai bă? Lasă mă. Ce facem mai bă? Uită-te jos. De ce? Mai vei cineva? Aici am picat. Îți văd numele. Era să mor. Unde ești? Îți văd numele. Nu mă pot urca la tine. Cobor eu la tine? Nu, las că am eu. Dat. Da. Și urc. Hai. Găsești tu un loc fain sau? Aha. E mare? Cam
Da. Acum urc. Și cum să nu vezi lianele, bă? Nu știu, eu... Și la mine era un bug, nu se vedea. Bă. Că de pinge care ai. Lenovo, poate intra. Uite cât e procesorul. Nu știu. Dar nu pot să filmez unul de pe spate și unul de pe calculator. Mai urc o dată. 7. Îți dau lână, să urci pe lână. Nu, bă, are una. Da, am. Uite unul. Dă aici. Eu sunt la cu paturile. Ia. Mi-ai mai arată că ai dat în mine. Bă, nu. Dă toți înapoi. Nu. Dai, nu. Să-mi arătat-o. Așa, hai. Hai să reloc. Ce. Ce să reloc? Ia-te-o pe numele meu. Uite, da, fain. Aici? Da, uite, fain-ui. Nu, mă, nu. Uite, fă spațiu, bă, și fă. Uite deasupra la ăla de la învățat. Da, de-aia ziceam. Nu fac, mă, nu. Pe unde să facem? Păi hai, scoatem un loc, plat. Pe aia. Atunci eu puneam apă, plată și gata. Nu, mă. Că pe aia nu putem să ajungem în am. De parcă să ajung. Aici, mă. Păi, cum urc? Cu stil. M-am urcat și eu. Iliana. Acolo nu Iliana, bă, da. Nu știu numele. În spatele tău. În spate. Hai, drept. Păi ce n-ai, bă, strângi torțele. Cam destule. Am 30. Hai, dat. Alea-s destule. Hai. Stai, Ce faci? fac zi. Tu? Ce faci? Hai, dat. Nu-ți dai mie. Nu, hai. Hai cu mine. Hai tu pe mine. Eu nu știi. Hai, bă, tu pe mine și taci. Nu chiar să fac asta. Și eu. Hai. Nu e bun. Ia tu pe mine. Mă lasă. Nu te vedea. Uite cât trebuie. Oi. Nu lasă-l. Dar vezi tu. Lasă. Ia. Hai, facem aici acasă. Hai cu torța. Uite ce am lăsat. Nu o sângeți. Hai, că nu, hai, că nu putem. Hai să ieșim de ea, poate e un Hai să iei ăsta. Sau lasă-l. Cărbună. Las, cam. Eu ce loc pe lângă tine. Hai repede. Saltă că-ți E loc plat. Facem aici casa. Uite plat. Aha. Da, tu rămâi aici și eu mă duc spre el. Aha. Sau să spre spre el. Nu, te duci tu. Hai, stai copaci. Asta? Vreau eu copac. Am două, aproape două. Așa ca să moară mică. Sunt doi, una mare. Acum fac lemn. Că mai tai și eu. Ce am de la ea? Nu, nu. Că de la tai și eu.
Păi mai că ne-am spawnat într-o joc. Aha. Aproape 800. Eu încep să fac asta. Știu cum să punem numele la seria asta. Cum? Am și eu aproape un stack. Ne trebuie 4. Da, așa de vreau să zic. Trebuie să găsim și nu atât de mult. Păi, destul. Mică, dar lasă așa. Las, bă, că O să suntem... avem nevoie de mult. Las, că găsim. Vezi că 4 este curată și... Unul pe altul. Știi cum să? Da. Nu, și toată ui jos. O să l-am eu să las. Nu, dacă... De ce? Păi, am avut 60, acum am 33. Chestie, unde facem ușile. Că trebuie să fie exacte. Aici. Aici. Ce mai acolo. Stai, crezi. Stai, stai, stai. Ce? Asta. Hai, lemn. Doamne, iartă. Doamne ajută. Ce zice? Vreau să fac din lemnul care îl spăsea acolo de asta planks și între răsători. Stai, la mijloc. O să fac un crafting table. Acolo. Hai, nu fac un crafting table. La cine de pre... Nu. Fac, bă, că avem nevoie. Să mai tu? Să mai. Două uși. De fapt. Fac, stai. Două fac. Ca să facem de la tubul. Și fac ușa. Deci că împărțim toate itemele. Aha. Aproape. Uite topor. Să iei ca Spider-Man. Ia tău? Ce? Toporul. Hai, că fac și eu o ușă. De ce fac ușa? Păi da, unde stai să nu fac? Păi să stai că fac eu două uși. Nu te auzi. S-a făcut chest. Chestul pun lângă crafting. Sos. Da. Făcut chest. Ce, bă? Uite. Dintr-o dată primi un stack de stone pickaxe. Păi dacă tu faci. Nu fac niciunul. Primi acum din inventar. Fac. Da. Poate. Nu poate. E destul de înaltă casă. Aha. Dar măcar tai Deci copacul ăla. Asta. Nu știu cum dacă fac. Nu ai topor așa. Nu. Și aia vreau să fac acum. Știi ce n-ai topor? Trebuie să iau pe eu. Vreau să fac eu. Da.
Stai te încet. Nu. Cred că nu. Bă, du-te fără rost. De ce? De... Nu știu, are jumătate de oră. Înțelegi? Cât ai? Eu jumătate de oră. Eu am acum am și eu jumătate. La revedere. Aici ce-a fost David. Sau 2 lifer. Pa!